Și dacă orașul este comparabil cu un organism și este, atunci știți că avem nevoie de un doctor. Doctorul este domnul Borba, în cazul ăsta face rețeta. Dar rețeta e complexă. Are nevoie de un centru de reabilitare. Fiindcă e vorba de un organism foarte complex. Și știi că dacă ne doare spatele, deja ne trebuie un tratament de masaje și nu numai medicamente. Și dacă cumva mai avem probleme și cu piciorul și cu inima, e vorba de un sanator. Ceea ce s-a înțeles astăzi, din nou și din nou, că nu avem acest sanatoriu ca să ieșim cât de cât, iar normal, ca după aceea o administrație normală să ducă mai departe acel organism normal. Deci este o situație de criză, mai ales că ar trebui să treacă de la ceva super centralist la super democratic și capitalist, iar în momentul de față, această contradicție între un proiect care e ambițios și o administrație care este numeric, subdotat și numeric și de ce să fie altfel supradotat, nu? Atunci e foarte normal. Avem o problemă. Iar această problemă trebuie să fie clară și pentru administrație și să găsească acele pârghii prin care o echipă va fi acel consultant care, de la elaborarea proiectului până la aplicare de 10 ani, este pas cu pas cu politic. Nu putem cere de la o arhitectă șefă să facă echipa unui sanatoriu. Va fi doar cel care ne primește și nu s-a plătit niciodată pentru noi, fiindcă orașul are 500.000 de locuitori. Ca să existe acea educare a oamenilor maturi care nu au primit acea educație retroactiv, trebuie să existe acea echipă, acea educație unde poți să dai cu mâna și cu piciorul la păreri, să primești informațiile gratis și să fie, într-adevăr, această discuție permanentă și posibilă pentru reabilitare. Până când, împreună cu dumneavoastră, presa, nu se înțelege că e vorba de un ansamblu care trebuie reabilitat și o echipă care trebuie să urmărească și să ajute ca acest tratament scris de un doctor să devină viabilă, înseamnă că va rămâne în continuare un organism bolnav și știm că boala sigură nu revine la normal. Poate să moară. Deci avem intenția să nu fim copătași într-un organism care moare încet. Vrem neapărat să existe o echipă de reabilitare, un sanatoriu a orașului. Și asta depinde de noi. Dacă noi cerem acest lucru, cred că nicio administrație nu este împotriva unor cerințe